Azi a venit la curățat, da? Asta e păr, ceva genul ăsta. Un Tiguan, cred că e ăsta, da? O curățare tapiserie interior. Are și aici pe plafon niște urme, da, urâte. Nu știu care-i treaba, dar o să le scoatem și pe astea. Pe aici la fel. Pe aici la fel prăfălău, mizerie, mâzgă. Trecem un pic și pe față, aici are pământ galben. Pe aici, cam așa, îi dăm un refresh. Ăsta mai ales e jale cu el. Mâl. Cotiera la fel. Aici la fel, lucește jegul. Pe aici la fel. Vă arăt video și după.